Salutare! De data asta, încă un caștan resuscitat, cum îi zic mulți, caștan 2, eu îi zic caștan. Capurile schimbate, calibrate pe bandă de test, schimbați condensatori, calibrat pe osciloscop cu generator de semnal. Cine lucrează și resuscitează așa ceva știe ce înseamnă. Hai să-l punem o leacă să-i dăm. Vedem ce. Facem un derularea. Urmează să pleci către client în cel mai scurt timp. Pentru cei care doresc resuscitare, mă poate contacta în privat sau la numărul telefon 0766 210 118 la Buzău, mă poate găsi. Am profitat o leacă și de vremea asta frumoasă. Am ieșit la aer.